clothes. Hat, pălărie. Sunglasses, ochelari de soare. Trousers, pantaloni lungi. Bow tie, papillon. Jumper, pullover. Gloves, mânuși cu degete. Shoes, pantofi. Trainers, adidas de piele. Umbrella, umbrelă. T-shirt, tricou. Trousers, din nou, pantaloni lungi. Boots, ghete sau cizme. Overalls, salopetă. Hat, pălărie. Shoes, din nou, pantofi. Sneakers, teneși sau adidas de pânză. Skirt, fustă. Raincoat, pelerină de ploaie sau pardesiu. Goodbye!